Mă aflu în centru, încă o plimbare. Astăzi este o zi extrem de călduroasă și o mică imagine așa din Ermu. Ne îndreptăm către o locație care este un restaurant. Acolo o să regăsim compatrioți de-ai noștri și în cazul în care ajungeți prin centru, treceți să-i salutați, să schimbați o vorbă în limba română. Așa că astăzi o să o cunoaștem pe... Deci o să o cunoaștem pe Gabriela, da? Se află în centru, aproape de Mitropolie și cafeneaua, restaurantul se numește Stil. Deci nu ezitați să ajungeți aici, să schimbați o vorbă în Bună ziua! Vă așteptăm cu mult drag! Evanghelistria Sena, Stil Cafe. Avem mâncare foarte bună, mâncare grecească, avem fructe de mare, pește proaspăt, zi și vă așteptăm cu mult drag și iubire. Deci nu ezitați, vizitați-o pe Gabriela la Stil, lângă Mitropolie, în centru. Nu puteam să nu ne oprim și la prietena noastră Gabriela și Ana și doamna bucătăreasă, ciorbă românească. Ceva preparate românești. Deci ne aflăm mai exact la restaurantul Iași, restaurant românesc, care este deschis de foarte mult timp. Așa că dacă ajungeți în Atena, sunt niște gazde extraordinare și mâncare românească cât și grecească. O să arătăm și pe Ana. Acesta este restaurantul. Și pe doamna bucătăreasă. Faceți cu mâna. Așa. Deci gătește extraordinar și restaurantul este atât de premitor și de călduros. Cea mai bună ciorbă de burtă. Noi care locuim în Atena venim foarte des la restaurantele românești de dorul de casă. Așa că și dumneavoastră, dacă ajungeți în Atena, îl găsiți, restaurantul Toiașu. Tocmai ne-am întâlnit la Toiașu cu Dana mea și Robert. Cu siguranță vă va fi dor de o ciorbă de burtă, unde o găsiți la Toiașu, restaurant românesc. Ciorbă de pui, ciorbă de perișoare, meniu în limba română. Bună din nou! Dragilor, astăzi ne aflăm la încă un compatriot de-al nostru care are un restaurant în Atena, pe Arhanon 408, restaurantul Dorna. Vă invităm cu drag la Dorna, restaurant Arhanon 408. Deci, vă las așa să urmăriți pas cu pas aranjamentul deosebit al restaurantului. Românii noștri dragi, plecați de acasă, au făcut un cuibușor pentru orice român. Dacă te simți singur, dacă te simți departe de familie, în Atena găsești oameni, compatrioți de-ai noștri, care printre ei te simți ca acasă. Român, câtă frumusețe are în suflet și o dă pe din afară. Asta este descrierea mea.
Deci frumusețea sufletului unui om s-a strâns aici în tradiție și seara, bineînțeles că este muzică tradițională. Au și terasă afară, o să vă filmez. Restaurant Dorna, meniu. Aici găsim mâncărurile tradiționale, până și cafeluță, ciorbe. Prețuri destul de rezonabile, ciorbă de burtă, ciorbă rădăuțeană, salate, mâncare gătită, mici. Ia uitați, bunătăți sarmale. Wow, wow. Da? De toate pentru toți. Ca la mama acasă.